Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă reamintesc de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem așadar, a venit și motanul. La baza pachetului avem ermitul, da? Ermitul, turnul. Da, o rupere bruscă, e ca și cum se face pace undeva. Poate să fie și ceva legat de o rivală, pentru alții poate să fie vorba despre o femeie care are o influență asupra ta. Este vorba despre o femeie foarte energică, pozitivă, plină de viață, cineva care, uite, îți poate fi alături. Poate să fie vorba de asemenea și despre o persoană care îți ridică moralul, care te susține, dar în același timp poate să fie și o femeie mai grăbită din fire. Cu ermitul aici și cu turnul, eu văd clar că se aduce liniștea în toată această poveste. E ca și cum te-ai liniștit cu ceva anume sau o persoană din jurul tău s-a liniștit. Este o perioadă de liniște, este o perioadă în care te simți bine, este o perioadă în care ești foarte activ sau activă, este o perioadă în care cumva faci mai mult lucrurile de unul singur. În continuare, în plan personal, avem nebunul, da? Deci un moment total de eliberare. Poate să fie și o perioadă în care te axezi pe noi începuturi, poate e o perioadă în care ai curaj să cunoști oameni noi. Pentru alții e ca și cum simțiți că aveți libertatea să faceți orice, aveți libertatea să mergeți oriunde, aveți libertatea să alegeți pe oricine. Mai poate să fie și o surpriză aici sau o reacție ciudată a persoanei iubite sau unei persoane dragi. 7 de monede, o veste care apare din trecut, poate e o veste legată de bani. Pentru alții putem să discutăm aici și despre faptul că poate să apară o veste în legătură cu așteptare. E o așteptare legată de relație, e o așteptare legată de familie, deci e ceva aici care începe să se manifeste. Bun, hai să vedem acum cu nebunul. Poate să fie și o perioadă de revoltă, fie a ta, fie a cuiva din jurul tău. Ia să vedem. Nebunul, uite, vine cu 9 de bâte, 10 de monede. Uite, poate să fie vorba despre o perioadă în care cineva aici e temător, în legătură cu ideea de casă, familie, prieteni, grup de oameni. Ce mai văd aici cu nebunul în schimb și cu aceste cărți? Simt să spun că parcă e un moment în care, nu știu, ești obosit sau poate ți este teamă de necunoscut, poate să fie și o perioadă în care lucrurile se așează extraordinar de bine pentru tine. Și uite, văd aici că parcă mai e un punct, da? O zi, o săptămână, o lună, da? Până se primește această veste. Poate avea legătură cu un bărbat. 7 de monede, uite, a venit cu luna și cu 10 de spade. Aici posibil ca în plan personal să-ți dai seama că ceva s-a finalizat, poate să fie și o teamă de sfârșit sau pentru unii poate să fie vorba și despre un moment în care aveți de luat o decizie importantă în legătură cu banii. Văd aici o femeie care e puțin mai stresată în legătură cu sfera financiară. Da, uite, e cineva care începe să vadă lucrurile diferit. Doi de monede, da, uite, e un moment în care îți găsești un echilibru. E un echilibru legat de bani, e un echilibru legat de, știu eu, prieten versus familie, dar poate să fie și o persoană care tot amână. Poate cuiva este teamă de un sfârșit care are legătură cu trecutul, e ca și cum omul ăsta a făcut ceva în trecut sau s-a întâmplat ceva în trecut și acum e teamă să nu se afle. În plan profesional sau financiar avem 9 de bâte, deci un moment aici în care poate ți este teamă, poate te simți obosit, posibil să fie și un moment în care aștepți un răspuns legat de un proiect, poate aștepți niște bani, poate aștepți să se clarifice ceva în viața ta. Iar apoi avem 6 de spade, un drum important pe care îl faci, fie în interes financiar, fie un drum pe care îl faci în interes de muncă, poate să fie și o schimbare care apare la locul de muncă, dar ce văd eu e că lucrurile încep să funcționeze. Hai să vedem 9 de bâte, ce spune.
Și avem așa 8 de monede, 6 de spade. Deci ți-e teamă aici, nu știu, în legătură cu o schimbare la care lucrezi. Poate să fie ceva legat și de acest drum, da, care mi-apare mie. Unii parcă reparați ceva, clarificați ceva în acest moment. Hai să vedem 6 de spade. Justiția avem. Justiția și 9 de cupe. O legătură cu zodia balanță avem aici. Pentru tine, ce văd eu, este vorba despre o perioadă în care, uite aici, aștepți un răspuns pozitiv legat de acte, legat de un drum, adică și cum se face dreptate, se clarifică ceva important pentru tine, se rezolvă ceva important. Poate o veste bună de la drum, da? Uite, așa și avem și 9 de monede, deci îți intră bani. Îți intră bani, dai bani la rândul tău. Hai să vedem surpriza în toată povestea asta. Surpriza vine de la regele de spade și cavalerul de bâte. O legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Surpriza aici poate avea legătură cu o persoană care își face planuri, strategii. Este vorba despre un bărbat fie mai matur, fie este vorba despre un bărbat care poartă uniformă, cineva care are totul foarte bine pus la punct, cineva care are totul foarte bine organizat. Poate omul ăsta, știu eu, îți face o propunere, fie o propunere amoroasă, fie este vorba despre o veste bună pe care ți-o dă. E cineva care se grăbește aici, care nu are răbdare. Și avem așa, lumea, asul de cupe, cavalerul de cupe. Wow! O legătură și cu zodii fixe pentru unii. Taur, leu, scorpion, vărsător. Aici surpriza are legătură cu o veste de pace care apare de la drum lung, o invitație la dragoste, o veste bună, poate are legătură cu un proiect, poate are legătură cu ceva important. Avem cavalerul de bâte, hai să vedem, da, uite, omul ăsta e îndrăgostit. Avem 4 de spade, deci surpriza are legătură cu omul ăsta care îți propune un moment de odihnă, un moment de liniște sau poate, știu eu, persoana aceasta îți propune o întâlnire. 7 de monede, deci are legătură cu așteptare, are legătură cu ceva din trecut. Are legătură și cu niște bani. Turnul, 5 de cupe, cavalerul de bâte, deci, uite, e ca și cum cineva aici spune ceva, da? E ca și cum unei persoane îi se termină așteptarea. Poate să fie și că te invită să dai la pace, da, cu acest om. Mai vreau o carte, da, surpriza. Wow! Roata destinului și 6 de monede. Surpriza are legătură, uite, poate cu o propunere financiară. Bani pe care îi primești, bani pe care îi dai la rândul tău. Un cadou pe care îl primești. Sau se finalizează o perioadă în care, știu eu, poate ai avut mai multe cheltuieli. Uite, din nou regele ăsta de spade. Și cu 8 de cupe. Eu cred că surpriza are legătură cu faptul că dai la pace, da, cu acest rege de spade. E un personaj mai dificil, să știi. Adică nu e o persoană cu care te înțelegi foarte ușor. E ceva legat de un drum lung, ceva legat de o așteptare mai mare. Bun. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ok. Surpriza, avem un răsărit, noi idei creative, un nou început, da? Multă lumină, multă bucurie, fericire, poate să fie, nu știu, un proiect pe care l-ai și devine cunoscut. Iar apoi a mai ieșit, fii atent la finanțele tale. Deci poate e cineva care îți propune ceva nou legat de bani. Poate chiar omul ăsta are niște probleme financiare. Avem o pasăre care zboară, da? Deci veștile care sunt pe drum pentru tine. Și e vorba de o tentație care te va testa. Acum, dacă e vorba de o persoană nouă, aici trebuie să fiți puțin atenți, da? A sărit o carte.
Avem un fulger. Controlează-ți furia sau altfel îți va părea rău. Na, poate să fie și o veste șocantă, da? Sau o persoană care este furioasă. Avem un inel rupt. Cineva care are o problemă, poate aici, poate legată de o colaborare, de o afacere, cineva care are o problemă în general legată de ideea de relație, acest rege de spade. Da? E clar aici cineva care are un interes. Nu înseamnă neapărat că e o persoană rea, doar că e nevoie să acorzi o mai mare atenție. Și avem aici tronul, poziție de autoritate. Deci surpriza poate avea legătură cu o persoană cu autoritate, o persoană suspusă. Și avem mână. E nevoie de ajutor, asistență și ghidare. Poate e cineva care îți propune să lucrați împreună, să faceți ceva împreună. Și apoi avem hamac. A lua o vacanță, fizic sau mental. Cineva care îți propune să luați o vacanță, să luați un weekend, să mergeți undeva împreună. Hai să vedem ce spune și acest oracol în legătură cu surpriza. Angajament. Lucrurile devin serioase. Surpriza are legătură cu o relație care devine serioasă sau un personaj din viața ta care devine mult mai serios, mult mai stabil. Ai cu cine să vorbești, ai cu cine să comunici. Și avem sarcină. Da? Cineva așteaptă. Și avem nu-i momentul potrivit, ci avem sexualitate. Cineva care totuși se simte atras de tine. Sau poate e cineva care îți face o propunere, da, de dragoste. Și avem și o mutare. Mai vreau o carte. Cineva care se întoarce la tine. Da? Cineva care se întoarce la tine. Avem aici că mai există o persoană în mijloc sau cineva încearcă să saboteze asta. Poate să fie vorba și despre o altă persoană. Vedeți că regele ăsta de spade poate să fie mai narcisist așa din fire. Ia să vedem. Spune și oracolul meu. Și avem așa, chakra 7, sine superior. Deci poate să fie și o persoană cu o cunoaștere înaltă, fie din punct de vedere spiritual, fie este vorba despre o persoană care are o cunoaștere înaltă, nu știu, ca un profesor, e cineva care știe multe. Apoi avem o întâlnire, ziua de vineri, femeie în vârstă, anotimpul de toamnă, luna iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu, o bucurie mare. Iar apoi avem elementul pământ, cu mesajul persoană plăcută. Iar ultimul mesaj este noapte, anotimpul de noapte, sezonul de noapte cu mesajul necunoscut. Deci, eu cred că are legătură toată povestea asta cu o persoană cu care te întâlnești, îți face o bucurie mare, dar în același timp este vorba și despre o situație necunoscută ție. Sau poate este o persoană pe care încă nu o cunoști. E o persoană care se îngrijorează, da? Surpriza are legătură cu un bărbat îngrijorat aici. Cineva care nu știe ce să facă, nu știe unde să se ducă. Avem un bărbat stabil financiar, o femeie și o persoană oficială. Posibil ca pentru unii surpriza să vină de la o instituție de stat sau dintr-o ședință, dintr-o adunare. Aici e clar vorba despre mai multe persoane. E o hotărâre care se ia undeva. Și avem călătorie.
Da? Surpriza poate avea legătură cu un drum, cu o călătorie, cu ceva. Uite, cineva îți poate împărtăși niște gânduri pe care le are, doar că tot așa spune acest tarot, să fii puțin atent și la buzunar. Bun. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în situația asta. Și avem așa, vei reuși ce gândești, o veste onorabilă și o bucurie de departe. Deci surpriza pentru tine are legătură cu o bucurie care vine de departe. Este o bucurie care fie ține de partea profesională, fie ține și de partea personală. Cumva lucrurile simt eu aici că se îmbină. Și aici reușești să rezolvi lucrurile mult mai repede decât îți imaginezi. Și avem boală, persoană vicleană și conflict. Posibil, da, ca persoana asta să-ți dezvăluie ceva despre un personaj viclean. Da, din viața ta. Dar că e ceva ce presupune și bani mulți sau o stabilitate mai mare din punct de vedere financiar. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.